Bună dimineața! Ce mai faceți? Îmi pare rău că nu ne-am văzut luni, mi-am dat seama foarte târziu că ar fi trebuit să facem. Trebuia să facem, nu? Seminarul. Da, trebuia să facem. Trebuia, ok, o să-l recuperăm în altă luni. Voi puteți bănuiesc lunea, nu? De obicei. Cred că da. Ok, bine. Așa, hai să vedem dacă aveți... spuneți-mi și mie ce ați făcut la ultimele două cursuri. Ce ați făcut după... Ați avut un curs și cred că e, și anume penultimul, ăla a fost cumva cu multiplicator Lagrange și ultimul a fost cu integrabilitate sau cum? Da. Aha. Și ce ați făcut la integrabilitate? Integrabilitatea Riemann? Pentru mai multe variabile, nu? Da. Și mai exact? Extreme cu legături. Am început cu mulțimi măsurabile Jordan. Așa. Apoi am făcut funcțiile integrabile Riemann, ceva cu descompunere Jordan. Și criteriul lui Darboux. Ok, bine. Bun. Azi e ultima oară când vorbim despre chestii cu diferențiabilitate. Asta nu înseamnă că nu veți mai avea vreodată de-a face în viața voastră cu asta, mai ales la examen veți avea. Dar azi e cam ultima oară când mai vorbim, deci dacă aveați întrebări, azi ar fi un moment bun. Am eu o întrebare despre teme și teste, pentru că avem o temă pe care nu ne-ați corectat-o. Da, știu. Și aveți și un test pe care nu l-am corectat. Va fi corectat cumva. Da. Ok. Ați vrut să nu-l... N-ați vrut testul cu variante de răspuns, grilă, așa că va trebui să așteptați mai mult până va fi corectat. Așa, apropo de teste cu variante de răspuns, am și o întrebare pentru voi. Care e diferența dintre un polinom și o funcție polinomială? Sau e vreo diferență între ele? Cri. Adică e posibil să fie o diferență? E posibil să fie o diferență. Voi n-ați înțeles nimic la algebra. Vai! Deci, în primul rând, vă e clar care e diferența între variabilă și nedeterminată? Ați auzit de ambele chestii, nu? Adică când vorbim de x pătrat plus 2x plus 4. Uneori uneori ne referim la x pătrat ca fiind nedeterminată, alteori ca fiind variabilă.
În ce situații se întâmplă chestiile astea? Când ne gândim la x ca fiind o variabilă? Sau necunoscută? Mă rog, variabilă necunoscută. Uite, când erați în clasa 8-a sau 9, nu mai știu, și ați rezolvat ecuația de gradul 2. Atunci spuneați că avem chestia asta cu x în r și trebuie să o rezolvăm sau trebuie să o rezolvăm cu x în r sau x în c. Da? Atunci x era necunoscută. Acum când ați început să vorbiți despre polinome, ați auzit de chestia asta fără nimic. Deci nu mai spunem că x trebuie să rezolvăm ecuația pentru x în r sau în c. Acum nu mai spunem absolut nimic și ăsta îl gândim ca polinom. Diferența între necunoscută și nedeterminată e fix chestia asta, că la necunoscută uneori apare, adică nu uneori, trebuie să știm cumva mulțimea din care face parte necunoscută. La nedeterminată n-ai habar de nimic. Nu că n-ai habar de nimic, dar la nedeterminată chestia asta e un extraterestru. Nu are niciun sens a priori. E pur și simplu o notație care are niște reguli după care se comportă. Atât. Nimic mai mult. Deci nu are nimic tangibil polinomul. Pe când vorbim despre x că x-ul e din R sau în C, atunci ne gândim că polinomul ăla devine cumva funcție polinomială peste R sau peste C. Ați înțeles puțin diferența? Deci, cumva, polinomul are sens de sine stătător. Nu are nevoie n-are nevoie să fie definit pe o mulțime cu valori în ceva ca o funcție oarecare. Nu are nevoie de nimic. E doar o expresie și obiectul ăsta e un extraterestru. Are doar reguli de comportare și anume că x la 7 ori x la 5 e x la 12. Da? Asta este o notație. La fel de bine puteam să scriu aici 7. Și în loc de ori puteam să zic că am steluță. Deci sunt doar niște reguli, niște notații pe care le-am stabilit. Nu are nimic concret în spate. Pe când atunci când vorbim despre chestia asta, în principiu vorbim despre o funcție polinomială, și anume funcția asta definită pe C cu valori în C sau de pe R cu valori în R, și vrem să facem ceva cu ea, habar n-am, să aflăm rădăcinile, ceva de genul ăsta. Deci, polinomul e un obiect de sine stătător. Nu are nevoie de nimic. Funcție polinomială e o funcție pe care am învățat-o în clasa 9. Și e clar că dacă ai un polinom, obții o funcție polinomială, că pur și simplu te gândești că, ok, extraterestrul ăsta nu mai o să fie așa abstract orice, ci îl iau să fie ceva concret, îl iau să fie ceva din C, spre exemplu. Deci am polinomul P, dacă mă uit la P definit, ar trebui să nu notez tot pe, să zicem, P mic definit pe C cu valori în C, P mic de X mic să fie P mare în X mare egal cu X mic. Aici am pus ca să se înțeleagă că nedeterminata X vreau să fie X mare, vreau să joace rolul lui X mic, să fie fix X mic. Și atunci, dintr-un polinom, deci din obiectul ăla de sine stătător abstract, da? Scuze. Din polinomul de sine stătător abstract, am obținut o funcție.
E adevărat și reciproc? Dacă am o funcție care seamănă cu un polinom, obțin neapărat un polinom? Sau obțin un unic polinom sau ceva de genul ăsta? Sau îl determin măcar? Dacă știu... Aici, dacă eu aș ști, ce înseamnă să știu funcția asta polinomială? Păi înseamnă pentru orice număr complex să știu valoarea. Asta înseamnă să știu o funcție, nu? Dacă știu chestia asta, atunci îl știu și pe P mare? Și în primul rând, și în al doilea Știu că rând... vă auzim foarte bruiat, nu știu de ce. M-au zis foarte bruiat. Este să mă uit ce microfon folosesc. E puțin mai bine sau la fel de rău? E mai bine. E bine acum. E bine acum. Ok, bine. Ați auzit ceva din polologia mea sau trebuie să repet? Am auzit. Ați auzit. Ok. Bun. Deci, sau dacă pun aici alt inel ori alt corp, ce se întâmplă cu funcția? Îmi poate ea vreodată da suficiente informații despre polinom? Ați înțeles în primul rând care sunt cele două mulțimi la care fac referire, la polinom ca obiect de sine stătător și funcție polinomială? Care e diferența măcar între astea două? Ia să întreb eu pe cineva. Eva, poți să-mi dai exemplu de două polinome de sine stătătoare dacă le gândesc ca funcții polinomiale pe un anumit inel sau corp, îmi dau aceeași funcție, dar polinomele să fie diferite? X pătrat plus 4 și X pătrat plus 2. Așa. Pe Z2 o să ia aceleași valori. Astea sunt diferite de ce? Nu, eu voiam... Da, mă rog. Diferite pentru că, în primul rând, gradul este diferit. Corect. Gradul este diferit. Deci, polinomele, ați făcut construcția abstractă a polinomelor? Mai știți cum se construiau sau nu ați făcut construcția lor? Construcția era aia cu șiruri. Am făcut-o. Ok, păi, deci, ăsta este un șir care pe poziția 4 sau 5 are 1 și ăsta are 0. E clar că sunt diferite, s-a terminat distracția. Ok? Deci astea două nu sunt diferite, în paranteză, nu sunt egale ca polinome. Așa, și acum dacă le gândesc cum, Eva? Puteți întreba din nou, vă rog? Deci vreau două polinome diferite, astea sunt bune momentan, dar pe care dacă găsesc eu un inel la care pe care să le definez, deci să fac funcția polinomială, să le văd funcția lor polinomială în acel inel, aia să fie diferită. Scuze, să fie la fel pentru ambele. Z2. Păi, dacă mă uit pe Z2, x la 4 plus 4 definit pe Z2 cu valori în Z2 e același lucru cu x la 4 definit pe Z2 cu valori în Z2. Ești de acord? Da. Și ăsta îmi va da ce? X la 2 definit pe Z2 cu valori în Z2. Da? Da. Momentan pare că nu sunt același lucru. Dar cum aflăm dacă sunt sau nu același lucru? Dăm valori. Așa, dăm valori. Și anume, dacă aici ăsta e 0 sau 1, vrei să-l gândim ca pe Z2 ca
Da, așa îl gândim, ca 0 sau 1. 0 sau 1 la a patra e același lucru cu 0 sau 1 la a doua. Da? Da. Ok. Deci, într-adevăr, chestiile astea sunt același lucru. Bun, păi, de ce nu știu să-mi spuneți de la început care e diferența între polinom și funcție polinomială? Nu v-a fost clar că pare că nu prea vă e clar. Eu mă gândesc așa la lucrurile astea. Acum n-am mai făcut algebră destul de mult timp, dar totuși trebuie să știm ce sunt ale polinome. Polinomul e un obiect polinom. Deci polinomele sunt niște obiecte abstracte la care ne gândim la ele cumva de sine stătătoare. Și după când vrem să obținem funcții polinomiale, ne uităm în diferite inele. Și atunci obținem funcții polinomiale. Din păcate, deci, nu din păcate, mă rog, se întâmplă că nu toate săgețile astea să fie reversibile, adică cumva dacă știi informații foarte multe despre funcția polinomială, dacă știu funcția polinomială, să regăsesc polinomul. Dar unele sunt reversibile. Spre exemplu, pe C, dacă funcția mea dacă polinomul meu îl gândesc pe corpul C, deci îi fabric funcția polinomială pe C, atunci dacă știu pe aia, în principiu știu polinomul, nu poate să fie altul. Dacă două polinome sunt egale pe C, înseamnă că sunt egale pentru orice număr complex. Deci dacă avem P1 de X de Z egal cu P2 de Z, oricare ar fi Z aparține lui C, asta se întâmplă dacă și numai dacă P1 egal cu P2 ca polinome. Ok? În schimb, faptul că am acest dacă și numai dacă aici, nu e adevărat pentru orice inel, e adevărat pentru ce. Deci, într-adevăr, unele sunt reversibile. Ok, bun. V-am făcut această mică polologie pentru că e totuși important să înțelegeți diferența între funcție polinomială și polinom, că sunt cele mai simple funcții din matematică, funcțiile polinomiale. Deci, polinomele sunt cum ar veni următorul pas. Nu e chiar așa complicat. Ok. Hai să începem cu prima problemă. Și anume, găsiți dimensiunile cutiei de volum maxim a cărei suprafață totală este 64. Ora, centimetri pătrați. Nu contează. 64. Nu sunt centimetri cubi? Păi stai, suprafața se măsoară în centimetri pătrați, din câte știu eu. Da, că nu vorbim de volum, da. Aveți vreo idee de cum să facem problema asta?
Păi eu zic că avem niște... Hai să zicem, să începem să facem niște notații. Deci notăm X, Y, Z, dimensiunile. Ok, de ca X, Y, Z să fie dimensiunile, e obligatoriu ca X, Y și Z să fie numere mai mari sau egale ca 0. De fapt, ar fi drăguț să fie chiar mai mari strict ca 0, că dacă una e 0, volumul e 0 atunci, nu? Și care este funcția... Care e funcția volum? X, Y, Z. Exact, deci f de X, Y, Z egal cu X ori Y ori Z e funcția care ne dă volumul. Da? Noi vrem să ce? Vrem ca volumul să fie maxim. Vrem ca volumul să fie maxim, deci vrem să aflăm punctele de extrem, adică punctul de maxim al acestei funcții, dar nu așa oricând, că funcția asta pare nemărginită. Atunci când XY e 64. Nu, Nu. aia nu e suprafața totală. Ar fi 2 pe lângă XY plus XZ plus YZ. Aha, deci avem și o funcție g de x, y, z egală cu 2 pe lângă x, y plus y, z plus zx. Chestia asta vrem să fie egal cu 64. Și vrem să aflăm sau, da, mă rog, vrem să aflăm maximul lui f când g egal cu 64. Păi a ce sună povestea asta? Metoda multiplicatorilor lui Lagrange. Exact, asta sună a metoda multiplicatorilor lui Lagrange. Ce știm din teoremă? Avem o funcție f și o altă cu condiții g. Ce știm din teoremă? Păi putem să formăm funcția f mare 2 pe lângă xy plus yz plus zx minus 64 care e 0 Ok. și apoi construim o altă funcție L. Îmi plac notațiile, deci hai să zicem h de x, y, z să fie g de x, y, z minus 64. Așa. Și construim L să fie cine? XYZ condiționat de lambda. Adică ce scriu asta? XYZ Da. și lambda. Nu, am sale să fie înțeles. variabilele. Am înțeles așa și să fie egală cu cine? F de XYZ plus lambda H.
plus lambda h. Așa. Și apoi derivăm în raport cu fiecare variabilă. Și facem metoda de la când aflăm punctele de minim și maxim, cu sistemul când derivatele parțiale sunt egale cu 0. Mai spune o dată, deci derivăm după toate variabile, adică după x, y, z și lambda, așa, și... Da. Egalăm cu 0. Da. Și apoi... Aia ar trebui să ne dea punctele critice ale acestei funcții. Da, sunt extremele condiționate. Așa. Și apoi vedem derivata a doua, să vedem dacă e punct de minim sau maxim, dacă e mai mare sau mai mică decât 0. Tot Așa. pentru L. Așa. Și am aflat. Gata. Dar nu asta spune teorema, din câte știu eu. Da, ăsta este principiul din spatele teoremei, dar acum am putea să folosim teorema direct. Teorema direct nu spune că dacă am o funcție f și încă una g, atunci știu care sunt... știu că există lambda astfel încât sistemul ăsta să fie 0, sistemul în principiu e de f la dx să fie egal cu lambda dg la dx și așa mai departe. De f. Scuze, aici e y. Lambda real, ideal ar fi să fie chiar diferit de 0, dar asta nu știm încă. Deci știm că există lambda real, astfel încât să se întâmple asta. Nu asta ne zice teorema multiplicatorilor Lagrange? Că există acest lambda? Bineînțeles, în punctele, deci există acest lambda în punctele în care f își atinge minimul sau maximul pe condiția G. Aveți teorema în față? Nu fix asta spune? Da, avem. Da, asta spune. Exact asta spune. Deci știm că există sistemul ăsta, că există lambda, astfel încât sistemul ăsta are... Păi, ce ar fi să încercăm... Câte ecuații sunt aici? Sunt 3 ecuații și noi cam câte necunoscute avem? 4. Noi avem 4. Exact, și anume x, y, z și lambda. Dar mai apare o a patra ecuație pe care încă n-am luat-o în calcul. Care e aia? Restricția? Exact, restricția. Mai apare faptul că g de x, y, z egal cu 64. G minus 64 egal cu 0. E același lucru. Aici trebuia să fie dh, dar având în vedere că g și h diferă printr-o constantă, derivatele lor nu văd asta. Deci teorema era cu h, că văd că în enunț doamna v-a pus că g de variabile vrea să fie 0. Deci poate aici trebuie să pun h, ca să fie fix cum aveți voi. Ok? Bun, deci asta ne zice teorema. Păi,
hai să încercăm atunci să rezolvăm sistemul ăsta de ecuații liniare. E cam, e fix și ziceai și tu, Eva, pentru că să aflăm, să ne apucăm să derivăm parțial după toate variabilele lui L, înseamnă să obținem primele 3 chestii și când derivăm după lambda, aici obținem 0 și aici ne dă constanta. Deci vrem ca derivata lui G să fie 0, ceea ce e ciudat. Nu, scuze. Când derivăm după lambda, vrem ca H să fie 0. Deci chestia asta este fix sistemul. Așa că ai dreptate, e același lucru. Dar ar fi bine să știți că, adică, mă rog, vedeți-l cum vreți. Dacă înțelegeți mai ușor cu funcția asta și cu faptul că facem ce am învățat înainte pentru a afla extremele, punctele de minim și maxim, rețineți așa. Dacă vă place să vedeți sistemul și să țineți minte chestia asta, țineți minte chestia asta. E același lucru. E clar, Eva? Da. Ok, bun. Păi și acum, hai să vedem ce ecuații obținem, că după trebuie să ne apucăm să rezolvăm. Deci, dacă derivăm, dacă facem df la dx, obținem yz, trebuie să fie egal cu lambda ori deci trebuie să derivez chestia asta după x, îmi rămân y plus z. Apoi, dacă facem df la dy, ne rămâne xz egal cu lambda pe lângă z plus x. Și dacă facem asta, o să ne rămână xy egal cu lambda pe lângă x plus y. Și mai avem condiția că xy plus yz plus zx egal cu 32. Am luat-o pe asta și am împărțit-o la 2. Ok, deci ăsta e sistemul pe care vrem să-l rezolvăm. Păi, hai să ne apucăm să facem asta. Ia, ajutați-mă voi să nu fac eu totul. Păi, uite, dacă înmulțesc pe asta cu x și înmulțim pe asta cu y, o să ne dea că x, y, z e lambda x pe lângă y plus z și x, y, z e lambda y pe lângă z plus x. Adică xy se duce cu xy, deci ne dă că lambda xz este egal cu lambda yz. Ok, bun. Păi și acum avem niște posibilități. Se poate întâmpla ca z-ul să fie 0. Și atunci chestiile astea sunt egale. Se poate întâmpla ca z-ul să fie 0? Nu, pentru că am zis că sunt... Dacă ar fi 0, volumul ar fi 0. Și atunci ăla sigur nu e punct de maxim, că găsim cutii cu volum strict pozitiv cu suprafața totală atâta, nu? Da.
spre exemplu un cub sau ceva de genul ăsta. Deci z sigur e diferit de 0, așa că putem împărți prin el. Deci z diferit de 0. Așa, și apoi avem lambda x egal cu lambda y. Păi, lambda-ul poate să fie 0? Dacă lambda ar fi 0, atunci tot ar însemna că una dintre variabile x, y sau z e 0. Exact. Deci, lambda egal 0 implică, ne uităm, spre exemplu, în prima ecuație, implică că y ori z egal 0, de unde rezultă că y egal 0 sau z egal 0 și iar nu se poate. Deci, asta înseamnă că nici lambda 1 e 0, putem să împărțim și prin el. Păi am obținut că x egal cu y. Dacă x e egal cu y, din astea două, eu zic că obținem similar, că de fapt toate trei sunt egale. Așa facem. Păi... Da, dacă le facem raportul, spre exemplu, e suficient. Deci facem raportul ăstora două, știind că x egal cu y și se termină. Ok, deci am ajuns la concluzia că x egal cu y egal cu z. Păi, și acum cum putem afla cât sunt fiecare? Din ultima ecuație, da? De obicei, ultima ecuație, și anume acele condiții, legăturile, cum naiba vreți să le ziceți, alea ne dau, de fapt, cât sunt necunoscutele. Ca fapt divers, nici nu cred că trebuie să-l calculăm pe lambda, de fapt. Adică dacă îl obțineți bine, dar dacă puteți să... Dacă nu... Cum să zic? Acum, odată ce am aflat chestia asta și din asta de jos aflu cât sunt x, y și z, nu mai are sens să-mi bat capul cât e lambda, pentru că lambda e doar un artificiu făcut de noi ca să aflăm punctele alea de minim și maxim. Nu trebuie de fapt să știm exact cât e. Trebuie doar să știm că există și să-l folosim. Atât. Deci, de aici, din asta de jos, obținem că 3x pătrat e egal cu 32 și de unde rezultă că x egal cu y egal cu z egal cu radical din 32 pe 3. Ok. Și deci pare din metodă că că volumul maxim e atins atunci când avem un cub. Ok? Da. Bun. Dar avem o mică problemă și e fix ce spunea Eva la început, și anume punctele astea sunt cum ar veni punctele de punctele critice ale funcției L. Deci x, y, z și lambda pe care nu l-am calculat, cu care mi-au rezolvat sistemul, sunt fix punctele critice ale funcției noastre L. Nu sunt neapărat și puncte de extrem. Deci, ca să ne asigurăm că sunt puncte de extrem, ce ar trebui să facem? Sau ca să vedem dacă sunt puncte de minim sau de maxim. Matricea hesiană? Exact. Trebuie să calculăm matricea hesiană și să vedem ce se întâmplă cu ea. Păi, hai să calculăm matricea hesiană a lui L. Deci avem L de x, y, z, lambda. Ăsta dă... ăsta era f de x, y, de... Nu mai scriu așa. X, y, z minus lambda pe lângă 2 y plus y, z, x minus 64. Hai să vedem cât e hesiana lui L. Am punctele x, y, z, lambda.
Păi, dacă derivăm de 2 ori după x, ce obținem? Zero. 0. Dacă derivăm o dată după x și apoi după y, Z dacă derivăm, pare că e z-ul ăla care supraviețuiește și minus 2 lambda. minus 2 lambda. Corect. Dacă derivăm după x și z, dacă derivăm după x și z, pare că vine y minus 2 lambda. Și dacă derivăm după x și lambda, rămâne x lambda, aici nu rămâne nimic și aici rămâne minus 2y. Y și din ăsta pare că rămâne minus 2z. Ok, păi și atunci dacă avem asta putem să scriem și coloana asta. Ok. Acum, dacă derivăm de 2 ori după y, având în vedere că nu avem y pătrat, ăsta o să fie 0, la fel o să fie și aici și la fel o să fie și la lambda. Deci, astea sunt toate 0. Hai să vedem dacă derivăm după y și z. Deci dacă derivăm după y și z, rămâne x minus 2 lambda, I guess. X minus 2 lambda ori YZ, corect. Și apoi, dacă derivăm după Z și lambda, ne rămâne minus 2Y minus 2X. Deci, asta de aici este X minus 2 lambda și asta de aici este minus 2Y minus 2X. Cum a rămas Y dacă noi derivăm după Y? Ai dreptate. Cred că e Z. E Z, da. Nu, stai. Ceva nu e bine. Derivând după Z și după Y și lambda, da, trebuie să e Z, scuze. Mersi. Ok. Și aici, dacă derivăm după lambda și Z, o să rămână minus 2Y minus 2X. Ok. Și deci trebuie să evaluăm matricea asta în punctele... ar trebui să-l aflăm și pe lambda în cazul ăsta. Deci x, y, z e egal cu atât și lambda e egal cu cine anume? E 32 supra 3 e egal cu lambda ori 2 radical din 32 supra 3. Deci asta înseamnă că lambda e egal cu radical din 32 pe 3 pe 2. Ok. Deci x egal cu y egal cu z egal cu radical din 32 supra 3 și lambda egal cu radical din 32 supra, dacă îl bag pe ăsta în interior, vine 12. Ok, bun. Păi, ce se întâmplă în punctele astea? Cât e delta 1 este 0, asta știu și eu. Delta 2. Vine minus Z minus 2 lambda pătrat. Nu mai calcula, care ar fi... Uite-te puțin. Z-ul, Y-ul și X-ul sunt de 2 ori mai mari ca lambda.
Da? Dacă faci z minus 2 lambda, că trebuie să faci Hessiana în punctul respectiv, nu? Da, Deci o să fie toate 0. da. Egal cu delta 3. Delta 3 la fel și delta 4 înseamnă determinantul complet. Și avem toată partea asta 0, deci doar ultima linie. Matrice de genul ăsta e tot, are determinantul tot 0, nu? Păi dacă toate elementele sunt 0, Păi nu toate sunt 0. Aici am ceva. Aici am ceva. Și aici am 0. Astea nu sunt 0. Elementele de pe ultima coloană și ultima linie. Astea nu sunt 0. Neapărat. De fapt, nu sunt 0 deloc. Dar cred că determinantul matricii e tot 0, nu? Pare că nu pot să iau mai mult de 2 care sunt diferite de 0, deci da. Eu zic că e tot 0. Ok? da. Uite, dezvoltăm după coloana asta și când dezvoltăm avem o matrice care are tot timpul o linie egal constantă cu 0 și atunci determinantul e 0. Deci și delta 4 e tot 0. Bun. Păi și ce se întâmpla ce se întâmpla în cazul în care Hessiana avea totul 0? Nu știm nimic despre punct. Exact, parcă asta era. Mai verific. Exact. Deci suntem în situația în care, în principiu, nu putem trage concluzii din calcul hessienei. Așa că știm totuși că ăsta este un punct de extrem. Poate ăsta să fie punct șa. Deci sunt destul de sigur că nu trebuie să fie punct șa, dar acum hai să găsim un argument pentru care ăsta chiar e maxim. Facem derivata de ordin superior. Păi n-am făcut-o? Nu. Asta e hessiana lui el. Păi, da, doar că scriem să vedem dacă e mai mare sau nu decât 0. Nu hessiana. Derivata, nu derivatele parțiale de ordin superior. Diferențiala, scuze, doamne. Diferențiala a doua? Da, da, da. Aia nu e același lucru cu hessiana? Ba da. Ba da. Ba da, e. Ăsta e algoritmul. Dar stai că tu ai dreptate cu o chestie. Era un lucru în curs că trebuie să ne uităm dacă hessiana este semi-pozitiv definită sau semi-pozitiv definită sau semi-negativ definită. Chestia asta este ceva de genul ăsta? Deci, hessiana noastră în punctele radical din 32 pe 2. Pe 12, asta ne dă 0, 0, 0,
Aici vine minus de 2 ori radical. Deci 2 pe 2 în radical. Ok, îmi pare rău că arată oribil matrica asta. Bun, deci asta e matricea cu noastră. Și când o înmulțim cu un obiect de tipul A, B, C, D la stânga. Acum verific dacă este semi-pozitiv definită. Mai știți ce înseamnă asta? Sau semi-pozitiv semi-negativ definită? Pozitivă era ca toți delta 1 să fie mai mare decât 0. Nu chiar, nu. Definiția este că H este semi-negativ definită că dacă HL aplicat pe un vector V și V e mai mare sau egal ca 0, oricare ar fi V. Da, ok. Asta era semi-pozitiv. Și era strict pozitiv sau strict pozitiv definită dacă aici aveai mai mare strict în cazul în care V-ul era diferit de 0. Ok? Da. Ce vreau să zic e că, dacă mai țineți minte, în principiu, partea aia cu determinății nu era o condiție necesară și suficientă, era doar o condiție suficientă. Deci dacă se întâmpla să fim într-un caz fericit cu determinanții, atunci puteam trage concluzii, dar puteam să fim într-un caz nefericit și atunci ar fi trebuit să aflăm dacă asta este sau nu pozitiv definită sau semi-pozitiv definită sau semi-negativ definită. Că asta este o condiție, cred că, suficientă. Deci, invers. Hai să vedem totuși, să răspundem la o întrebare. Deci dacă fac ABCD ori matricea asta, ori ABCD în felul ăsta, dă ceva frumos, că ar trebui să nu fie greu. Deci, fac, și ne dă minus 2 radical din... O să-l las, cum să zic, o să zic alfa valorii astea, că valorii astea, ca să nu mai scriu de 10 ori și e 3. De ce nu ați corectat? Era 3 aici. Ok, bun. Deci când înmulțim matricea asta fac prima oară produsul ăsta, ne dă minus 2 alfa d, minus 2 alfa d, minus 2 alfa d și 0 de înmulțit cu A, B, C și D. Ok, care dă minus 2 alfa de A, minus 2 alfa de B, minus 2 alfa de C. Și 0. Da, și asta nu e neapărat tot timpul mai mic sau egal ca 0. Ce suspect. Ok, hai să luăm pauză, mă gândesc și vă spun cum terminăm problema asta, că nu e clar de ce punctul ăsta chiar e punct de maxim. Aveți întrebări din ce am făcut până acum? Nu, ok, atunci luăm o mică pauză și ne vedem la și 5.
Așa, m-am întors. Ok. În primul rând, atâta tot că L-ul, vreau să zic ceva că L-ul nu e luat bine așa, trebuie să fie luat cu minus ca să fie fix sistemul de aici, dar mă rog, e același lucru, adică fie că l-afli pe lambda, fie că l-afli pe minus lambda, e același lucru, deci era ok și cum ai zis tu, dar clasic e cu minus. Da, nu mi-a fost foarte clar, am stat să mă gândesc, nu mi-a fost foarte clar cum se termină problema, deci ați înțeles măcar care e neclaritatea, avem un punct critic, nu știm cum să deducem dacă el e de minim, maxim sau e punct șa. O observație e că sigur nu e punct de minim. Asta e simplu de văzut. Putem vedea de ce împreună? Păi, când fac calculul pe cât e volumul pentru x egal cu y egal cu z egal cu chestia asta, o să ne dea ceva pozitiv. Pe când dacă x-ul e 0 și y-ul și z-ul sunt luate astfel încât g-ul ăsta să fie 64, atunci volumul obțin chiar 0, deci obțin ceva mai mic. Asta înseamnă că sigur nu e punct de minim. Deci, dar nu mi-e clar cum se termină, așa că o să mă mai gândesc puțin, îmi pare rău că am crezut că e simplu, nu a fost simplu. Bun, dar cum să zic, e ceva de învățat de aici, chiar dacă eu am greșit și n-a ieșit, și anume, condiția asta h de x, y, z să fie egal cu 0. Ce fel de condiție e? Deci, cum arată mulțimea punctelor x, y, z care respectă asta, h de x, y, z egal 0? Putem spune ceva despre topologia ei? Mai sunteți? Mă auziți? Da, suntem aici. Ok. Deci, hai să luăm altfel. Hai să zicem că am fi într-o situație mai simplă. Dacă n-am fi avut chestia asta cu 2xy plus 2yz plus 2zx egal cu 32 și deci vrem să spunem câte ceva despre topologia chestiei astea. Hai să zicem că, habar n-am, că z e 0. Dacă suntem pe nivelul z egal 0, noi trebuie să desenăm chestia asta în 3D, nu? Și zice că aici e x, aici e y, aici e z. Și dacă ne uităm la nivelul z egal 0, atunci avem ce? Avem că 2xy egal cu, scuze, aici 64,
Deci 2xy egal cu 64, adică xy egal cu 32. Ce e chestia asta? Hai că asta ați învățat la geometrie. Xy egal 32 este o... Nu e hiperbolă? Care are graficul ceva de genul ăsta? Stai să fac o altă culoare. Teoretic ar fi și pe partea asta altă, că dacă x și y sunt ambele negative, atunci poți să obțin 32. Dar suntem în cazul x, y, z pozitive, așa am zis de la început că sunt lungimi. Asta înseamnă că nu desenez decât atât. Ok? Păi, deci, chestia asta nu este mărginită, nu? Da, nu e mărginită. Nu e mărginită, dar ați mai auzit de hiperbolă în viața voastră și ați uitat sau nu ați auzit și m-aș fi așteptat? Da, știm de hiperbolă. Ok, bun. Recunoașteți acum că asta este o hiperbolă când avem produsul a două variabile care e constant, aia e o hiperbolă, ceva asimptotic la ambele axe. Bun. Și cumva înălțimea, distanța față de 0 îmi spune cât de mare e constanta asta de aici, 32. Bun. Deci, păi, chestia asta e nemărcinită. Asta înseamnă că suprafața dată de ecuația de aici are vreo șansă să fie compactă? Nu. Nu. N-are nicio șansă să fie compactă. Păi și dacă n-are nicio șansă să fie compactă, nu putem aplica teorema aceea frumoasă care ne spune că dacă avem o funcție continuă pe o suprafață compactă, aia și atinge minimul și maximul. Deci, din faptul că n-am reușit să rezolvăm prima problemă, putem trage o concluzie totuși utilă, că, nu e nevoie de fapt să calculezi hesiana și să facem toate nenorocirile în cazul în care asta condițiile îmi dau o mulțime compactă. Pentru că dacă condițiile pe care trebuie să aflu eu minimum și maximum îmi dau o condiție compactă, atunci știu sigur că există minim și maxim. Deci n-am decât să le aflu. Ok? E înțeles? Da. Bun. Hai să lăsăm asta la o parte și să vedem următoarea problemă. Hai să găsim minimul, deci găsiți min și max pentru 5f de x y egal cu 5x minus 3y cu condiția ps cu condiția 36. Bun. Hai să facem asta. Notăm cu un g de xy acel x pătrat plus y pătrat. Da, hai să-l notăm Sau cu... minus 136. Da. Ok.
Păi și atunci, Ne uităm la sistemul cu lambda. exact, deci ne uităm la ce sistem. Din teoremă știm că trebuie să existe un lambda astfel încât sistemul să aibă soluție, și anume sistemul f de f la dx egal cu lambda dg la dx de f la dy egal cu lambda dg la dy și g de xy egal cu 0. Ok, deci asta ne spune teorema și acum hai să vedem cum arată sistemul. df la dx e 5 egal cu lambda ori 2x, 2 lambda x și minus 3 egal cu 2 lambda y și mai avem că x pătrat plus y pătrat egal cu 136. Ia să întreb pe cineva. Bianca Bălașa, ai microfon? Da. Hai să rezolvăm sistemul ăsta. Mă gândeam să scoatem pe aici pe Y din ambele și să le înlocuim în celălalt. Așa, deci x o să fie egal cu 5 supra 2 lambda și y o să fie egal cu minus 3 supra 2 lambda. Bun, păi și Și o să forma vină locuind la 3-a. 25 pe 4 lambda pătrat Da. plus 9 pe 4 lambda pătrat egal cu 136. Corect. Deci 25 plus 9 vine 34 egal cu 136 ori 4 lambda pătrat. Da. Deci lambda pătrat este egal cu 34 supra 136 ori 4. Stai, nu. Ba da. Deci lambda este plus minus radical din chestia asta. Se poate simplifica. Aici e 2 ori 17 supra 136. Se împarte la ceva anume. Se împarte la 34. Se împarte la 34. Și dă 4. Și dă 4. Ok, pe atunci... Se simplifică prima și rămâne 1 pe 16. 1 pe 16. Deci lambda e plus minus 1 pe 4. Da. Ok, bun. Mai departe, deci știm că x era cu 5 supra 2 lambda și y e minus 3 supra 2 lambda. Bun, păi și atunci avem două cazuri, nu? Dacă lambda este 1 pe 4, obținem punctul xy egal cu 1 pe 4 vine 20 pe așa, adică 10 supra și acolo minus 6. De acord? Și dacă lambda egal cu minus 1 pe 4, obținem xy egal cu minus 10 și 6. Nu? Da. Bun. Păi și acum, astea sunt puncte critice. Putem spune ceva despre ele, dacă sunt șa sau de minim sau de maxim?
să facem hessiana? Nu e nevoie. De asta, prima oară când Eva mi-a zis de L-ul ăsta, i-am zis că stai puțin, hai să nu ne grăbim să facem hessian. Asta era în capul meu, pentru că aici avem noroc. Avem noroc, condiția, dacă ne aducem aminte, era g de xy egal cu 0, adică x pătrat plus y pătrat e egal cu 136. Ce fel de condiție e asta de aici? Ce ecuație? Asta e ecuația a ce anume? X pătrat plus y pătrat egal cu 136. Ce ne dă? Un cerc. Un cerc. Și un cerc, ce fel de mulțime e? Întrebarea era dacă e compactă sau nu, dar dacă n-ai înțeles la ce mă refer. Cred că e compactă. Crezi sau știi? Știu. Știi. Aha. De ce e compactă? Pentru că e închisă și mărginită. Dacă mai țineți minte, ați făcut o teoremă pe primul semestru, în R la N e compacitatea, mersi. Compacitatea e echivalentă cu închis și mărginit. Nu e adevărat în în cadrul mai general, dar momentan nu trebuie să poată scapa cu asta. Deci, închis și mărginit implică compact. Păi, F-ul nostru inițial e definită pe R la a doua, dar noi o restrângem la cercul ăsta. De acord, Bianca? Da. Când o restrângem la cercul ăsta, ea devine definită pe o mulțime compactă, și anume pe cercul ăsta. Deci, F restricționată la cerc, definită pe cerc cu valori în R, își atinge minimul și maximul. Ok? Deci, obligatoriu printre punctele astea trebuie să se afle minimul și maximul, că în minimul și maximul sunt puncte critice. Nu? Da. Păi atunci hai să evaluăm funcția, să vedem în fiecare dintre alea, să vedem cât e f de 10 și minus 6 și cât e f de minus 10 și 6. F de 10 și minus 6 este 5 ori 10 minus 3, parcă era, nu? 3. Da, 3 minus 3y. ori minus 6. Și asta de aici este minus 5 ori minus 10 minus 3 ori 6. Pe de-o parte ne dă 50 plus 18, 68 și pe de altă parte ne dă minus 68. Pe atunci obligatoriu ăsta este max și ăsta este min. Dar am putut să deducem asta pentru că am folosit o teoremă oarecum de natură diferită. Știam de dinainte că funcția noastră restrânsă la cerc, pentru că cercul e mulțime compactă, e obligată să-și atingă minimul și maximul. Păi bun, dar dacă funcția noastră își atinge minimul și maximul, înseamnă că obligatoriu printre punctele critice pe care le obțin trebuie să se afle minimul și maxim, că alea sunt puncte critice. Ok? E ok, Bianca? Da, e ok. Bun. Bun. Și acum hai să mai facem un exemplu. Voiam să fac două exemple.
Bun, cred că e mai important ăsta. Hai să-l facem pe ăsta. Deci, nu 5 era la mine pe caiet, aici e doar 3 de pe cred. Deci, hai să luăm f de xy să fie 4x pătrat plus 10y pătrat. Aflați min și max când x pătrat plus y pătrat e mai mic sau egal ca 4. Cum rezolvăm problemele de tipul ăsta? Ce aparente probleme avem aici? Sistemul nostru o să aibă o inegalitate în loc de o egalitate. Sistemul nostru are o inegalitate în loc de egalitate. Deci, nu putem aplica direct teorema. Trebuie să facem o mică șmecherie înainte. Aveți propuneri? Ok, hai să încerc să vă explic o altă chestie, dar îmi dau seama că uneori eu vorbesc prea mult și de fapt voi nu înțelegeți și poate ar trebui să mă mai opriți din când în când și să-mi spuneți că nu înțelegeți și că vorbesc pe alături. Aici, teoretic, maximul ar fi pe frontieră, adică, nu știu, așa mă gândesc și am putea să... De ce să fie maximum pe frontieră? Nu știu, așa mă gândesc intuitiv. Practic e un cerc cu tot cu interior și maximul ar fi pe margine. Un cerc cu tot cu interior se cheamă disc, da? Deci avem discul închis de rază 2. Și noi vrem să aflăm maximul și minimul funcției pe discul ăsta, dar disc închis, adică cu tot cu frontiera lui. În primul rând, hai să vedem dacă voi ați înțeles chestia asta. De ce e nevoie de o teoremă ca asta cu multiplicator Lagrange? Nu aveam înainte un mod de a determina minimul și maximul? Ăla cu facem prima derivată, calculăm punctele critice, facem după Hessiana și deducem dacă e punct de minim sau de maxim. Sau așa. De ce Dumnezeu avem nevoie și de chestia asta cu multiplicator Lagrange? Adică nu v-ați pus întrebarea asta când ați văzut prima oară teorema? Că, totuși, eu știam înainte să aflu minimul și maxim. Totuși, de ce mă bate la cap cursul ăsta nenorocit cu teorema asta în plus? Adică, n-am făcut deja cumva ceva similar? Poate nu există tocmai puncte de minim și maxim decât dacă avem această restricție impusă? Ok, asta se poate, dar cumva nu omori, cum să zic, nu ajungi la esența lucrurilor. Adică, ok, clar, dacă pun o condiție compactă, vor exista minim și maxim, dar asta nu-mi dă... Adică, de ce totuși, chiar și pe condiția aia compactă pe care am pus-o, de ce nu pot să fac... de ce nu ar trebui să încerc cumva să aplic teorema veche? Deci, cumva să încerc să calculez derivata lui f și să aflu punctele critice și așa mai departe. E bine că am pus chestia asta, că deci n-ați observat. E o diferență fundamentală între ce se întâmplă în teorema cu punctelor de extrem local cu Hessiană și cu derivatele parțiale și teorema asta a multiplicatorilor Lagrange. Că în esență,
chestia aia cu lambda e o construcție, cum să zic, artificială făcută de noi ca să ajungem la minimul și maximul unei funcții pe care o știm foarte bine de la început. Și înainte tot asta făceam. Aveam o funcție de la început și voiam să aflăm minimul și maxim. Dar e o mică diferență fundamentală între cele două abordări. Prima oară, când vorbeam despre funcția, despre punctele de extrem, funcțiile noastre pe ce erau definite? Pe ce fel de mulțimi? Hai să luăm altfel. În liceu, când vorbeați despre funcții f derivabile, pe ce le defineați? Pe deschiși. Pe deschiși. Când vorbeam de funcții derivabile, tot timpul vorbeați de derivabilitate pe deschiși. De ce? Pentru că dacă G e definită pe AB închis cu valori în R, apar mari probleme în punctele astea, în capetele astea două. Și tocmai de aia nu prea au sens cumva derivatele, nu? Că noi vreau să facem o limită, dar acum ce facem? Facem limită doar dintr-o parte? Păi și asta ce înseamnă? Înseamnă că dacă cumva am o funcție G' care e definită pe A minus epsilon, B plus epsilon derivabilă, cu valori în R derivabilă, asta e același lucru cu asta? Sunt același lucru astea două? Deci, vedeți, apar fel de probleme urâte când vorbim despre funcții derivabile pe închis, pe mulțimi închise. Ok? Prima teoremă, aia cu metoda de aflare a extremelor locale, se referea doar la funcții definite pe deschiși. Acum, în cazul multiplicatorilor Lagrange, avem cu totul alte tipuri de probleme. Avem funcții definite cumva pe închiși. Și atunci când avem funcții definite pe închiși, se schimbă paradigma, că nu mai putem de fapt deriva. Și dacă nu mai putem deriva, nu mai putem aplica de fapt toată metoda inițială. De aia e necesară o problemă, o teoremă de tipul multiplicator Lagrange. Ca să facem cumva, să găsim o metodă de a afla minime și maxime, nu doar pentru funcții definite de pe deschiși, că nu tot timpul vom avea funcții definite pe deschiși. S-ar putea să avem funcții definite văzute doar pe închiși, cum avem și aici. Deci, țineți minte chestia asta. Când aveți o funcție la care vreți să aflați minimum sau maximă, gândiți-vă în primul rând dacă e definită pe închis sau deschis, sau dacă cumva puteți să spargeți domeniul de definiție în două, astfel încât să o vedeți, băi, sigur, chestia asta e deschisă, o rezolv repede că am algoritmul cu prima derivată și hesiana, sau găsesc o ecuație și cumva închisul pot să-l gândesc ca o ecuație și atunci am varianta cu multiplicator Lagrange. Exact ceva de genul ăsta se întâmplă și aici. Deci F-ul ăsta este definit pe un disc. Hai să încercăm să spargem cumva domeniul ăsta de definiție în două, și anume într-un deschis și într-o condiție cu egalitate. Luăm interiorul și frontiera. Nu? Exact. Deci spargem domeniul de definiție. Spargem condiția, nu domeniul de definiție. Spargem condiția în două cazuri. Și anume x pătrat plus y pătrat mai mic ca 2, mai mic ca 4. Și asta înseamnă că f restricționat la un disc deschis și deci putem aplica algoritmul pe care l-am învățat
acum câteva lecții, ăsta este 1, sau 2, când x pătrat plus y pătrat e egal cu 4 și atunci avem f restricționată la un cerc care are ecuația x pătrat, mă rog, ecuația am scris-o mai devreme. Deci x restricționat la un x pătrat și obținem și rezolvăm cu multiplicatori. Lagrange. Ok? Hai să vedem concret. Aici, dacă suntem în situația 1, când x pătrat plus y pătrat x la 4, deci vrem să vedem punctele critice în x pătrat plus y pătrat pe mx egal ca 4. Chestia asta, mulțimea asta este deschisă, așa că n-am decât să derivez funcția așa cum știu și să văd dacă punctele, e vreun punct critic care se află în mulțimea asta. Ok? Așa făceam și înainte. Doar că nu ne uitam neapărat la o mulțime, ci doar le aflam și ale erau. Hai să aflăm punctele critice. Deci, vrem diferențiala lui f egal cu 0, echivalent cu df la dx egal cu 0 și df la dy egal cu 0, adică df la dx face 8x egal cu 0 și alte 20y egal cu 0. Singura concluzie e că x egal cu y egal cu 0 e punct critic. Se află punctul ăsta critic în mulțime? Da. Da, evident. X egal cu Y egal cu 0 respectă și X pătrat plus Y pătrat mai mic ca 4. Bun. Deci am obținut un punct critic cu prima metodă, pentru că ne-am uitat pe un deschis. Acum ne uităm pe X pătrat plus Y pătrat egal cu 4. Și încercăm să rezolvăm, să găsim punctele critice de pe mulțimea asta. Păi și acum nu mai putem face cu metoda inițială pentru că nu mai e deschis ăsta, deci trebuie să folosim multiplicator Lagrange. Și anume df la dx egal cu lambda dg la dx, df la dy egal cu lambda dg la dy și g de xy egal cu 0. Am notat și g-ul, nu? N-am notat g-ul. G-ul e, bineînțeles, g de xy egal cu x pătrat plus y pătrat minus 4. Ok. Păi, hai să ne apucăm să derivăm. Deci vrem ca 2x, scuze, f-ul era, puteți să-mi ziceți cine era f-ul? 10, nu 10, 4x pătrat. Deci, când derivăm, vine 8x e egal cu lambda ori 2x și df la dy 20y egal cu lambda ori 2y. Ok, cum rezolvăm sistemul ăsta? Păi, E compatibil? de ce n-ar fi? Păi, din prima nu iese că lambda ar fi 4 și din a doua că lambda ar fi 10? Stai. De unde știi că x și y sunt 0? Că nu sunt 0. Ah, ok. Deci, avem de studiat, de fapt. 1.
amic. Dacă x egal 0 și y diferit de 0. Ok? Dacă x e egal cu 0, atunci lambda poate fi oricât și dacă y-ul e diferit de 0, înseamnă că pot să împart prin y și asta înseamnă că lambda dă 10. Nu? Da. Lambda e egal cu 10 și atunci Iar y ar fi plus minus 2. Din ultima. Da, corect. Și din ultima avem că 0 la a doua plus y la a doua egal cu 4, de unde rezultă că y egal cu plus minus 2. Deci obținem 0, 2 și 0, minus 2 soluții, puncte critice. B. Dacă x diferit de 0 și y e egal cu 0, obținem dacă stă așa, atunci rezulta că, de fapt, nici nu ne mai interesează despre lambda cât e. Mă rog, putem să-l spunem că e egal cu 4, e simplu, dar nu ne trebuie. Dacă pătrat plus 0 la a doua e 4, de unde rezultă că x e plus minus 2. Și atunci obținem soluțiile 2, 0 și minus 2, 0. Deci obținem capetele astea, punctele astea de extrem și ce? Dacă x egal 0, y egal 0 nu se poate, că nu respectă asta, și de y virgulă x diferite de 0 se poate? Nu ar exista lambda. Da, e o contradicție care însemna că 10 e egal cu 4. Ok, deci cazurile astea două nu pot apărea și atunci avem doar punctele astea de extrem. 0, 2, 0, minus 2, 2, 0, minus 2, 0. Păi, cum deducem dacă ele sunt puncte de șa, de minim, de maxim și așa mai departe? Hesiana. Nu? Merge, nu? Nu merge cu hesiana. Ba da, merge, dar n-are sens să faceți calculul. Asta încerc să vă spun. Voi știți sigur că funcția își atinge minimul și maximul. Deci asta înseamnă că minimul și maximul se află printre astea. Hai să le evaluăm funcția în ele, nu? F de 0,2. Cât dă? Păi dă 4 ori 0 plus 10 ori 4 egal cu 40. F de 0 minus 2 ne dă tot 40, nu? Da. F de 2, 0 ne dă ce anume? 4 ori 4. 4 ori 4, 16. Și F de minus 2 și 0 o să ne dea tot 16. Ok? Da. Și mai avem un punct pe care trebuie să-l verificăm și anume ăla obținut pe aici, și anume 0, 0. Cât este F de 0, 0? 0. 0. Păi, care o să fie minimul și care o să fie maximul? Minimul o să fie 0, 0. Deci, atenție, vedeți că voi ar trebui să calculați minimul și maximul. Nu trebuie să calculați minimele locale și maximele locale. Deci, nu trebuie să știți ce se întâmplă cu funcția locală, dacă ăla e minim sau maxim. Trebuie să le aflați pe alea globale. De asta spun că de multe ori nu e de fapt necesar să faceți hesiană. Și de cele mai multe ori nu e. Deci, de aici și din asta deducem că 40 e egal cu max și se atinge în 0 plus minus 2 și 0 egal cu min și se atinge în 0, 0.
punctele astea, nu știm ce-i cu ele, cu 16. Poate să fie șa, poate să fie minim local, poate să fie maxim local. Habar n-avem, dar nu ne interesează. Avem un maxim mai mare, adică avem o valoare mai mare, avem. Înseamnă că obligatoriu ăla e maxim. Ok? Da. Deci nu faceți mai mult decât trebuie. Puteți să calculați Hessiana, poate deduceți lucruri, dar încă o dată aflați în felul ăsta cu Hessiana minimul și maximul local, doar local. Global, nu aveți decât să evaluați punctele critice și să vedeți care e cel mai mare. Ok? Bun. Ok, pe atunci rămâne că trebuie să vă explic cum se termină prima problemă la care ne-am chinuit și n-a ieșit. Și ne vedem luni, o să ne vedem acum lunea 2 săptămâni la rând, deci și săptămâna viitoare și peste 2 săptămâni, să-mi ziceți dacă nu puteți. Ok? Ok. Dacă nu ziceți nimic, eu o să consider că ne vedem. Și e aproape... Ce curs a fost? A fost cursul 11, nu? Da. A fost cursul 11. Mai aveți 3 cursuri după calculele mele, nu? Da. Da, păi, cred că ar fi momentul să vă apucați să lucrați și să veniți și cu întrebări, că eu am tot vorbit, dar nu prea ați avut întrebări. Deci, dacă nu aveți întrebări, sunt 2 posibilități. Ori știți totul și e plictisitor, ori nu prea știți. Deci, lăsați-mă și pe mine să văd care e varianta e. Că dacă vi se pare foarte plictisitor, nu mai fac calcule de astea simple, găsesc ceva mai complicat de lucrat. Deci, mai uitați-vă pe curs, pe seminar și veniți cu întrebări cu ce nu înțelegeți. Că după partea de integrabilitate e cam gata treaba. Ok, bun, bine. Păi atunci ne auzim lunea viitoare. O să încerc să vă corectez temele în weekendul ăsta, dar nu promit nimic. Bun, bine. Păi dacă nu mai sunt alte întrebări, atunci o zi bună și mult succes la cursuri. La revedere! La revedere! La revedere!